eu sunt Colțu și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta facem un nou, primul daily vlog pe acest canal. Cine a fost pe canalul vechi, cred că știe că mai am făcut daily vloguri. Acum haideți să începem la daily vlog. Trebuie să observați o chestie de sponsorizat. Acum, băieți, noi o să mergem la o babă să vedem dacă e acasă, să facem și noi un pic mișto, să lungim și noi videoclipul. Ne apropiem. Nice. Băieți, aparent nu este nimeni aici, dar o să-i lăsăm o surpriză să vadă că a fost Colten aici. L-a furat oi. Bă, să moară aici, nu? Mama, deci... Ne-a ieșit treaba. I-am lăsat niște semne acolo. Acum, băieți, ne continuăm de joc. O să fie mai mult părți scurte cu peisajuri. Să observați o bază de jucărie. Sau ce dracu fi. Mergem la Mega Image. Ne-am luat și noi o cola, o doză, cu cireșe și haideți să ne punem daily vlog-ul. Salut! Acum mergem într-un parc să ne bem și noi asta și vedem ce mai facem pe drum. Aproape am ajuns pe un parc. Acum ne bem